Deschidem Cartea Sfântă Biblia la Sfânta Evanghelie după Luca, la capitolul 17, începând de la versetul 11 până la versetul 19, o să citesc cuvântul Domnului. Iisus mergea spre Ierusalim și a trecut prin Samaria și Galileea. Pe când intra într-un sat, l-au întâmpinat 10 leproși. Ei au stat departe și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi! Când i-a văzut Iisus, le-a zis: duceți-vă și arătați-vă preoților. Și pe când se duceau, au fost curătați. Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors slăvind pe Dumnezeu cu glas tare. S-a aruncat cu fața la pământ la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Iisus a luat cuvântul și a zis: oare n-au fost curățiți toți cei 10? Dar ceilalți 9 unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu? Apoi a zis: scoală-te și pleacă, credința ta te-a mântuit. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mă gândesc că oare în fiecare zi suntem noi mulțumiți? Au existat zile când am fost și nemulțumiți? Personal, dacă e să mă întrebați pe mine, da, eu am avut zile când n-am fost mulțumit. Este nemulțumirea un păcat? Depinde ce fel de nemulțumire. Se spune despre un păstor, prin 1860 era el, Alexander White. Omul acesta în fiecare zi găsea un motiv de mulțumire. Și de fiecare dată când mergea la biserică, duminica sau în cursul săptămânii când aveau slujbe, spunea următorul lucru: fraților, să mulțumim astăzi pentru cutare și cutare lucru. Dacă era afară soare, să mulțumim Domnului pentru vremea frumoasă de afară. Dacă ploua, dacă era urât, afară vremea mai întunecată, să mulțumim Domnului pentru ploaie. Funcție de cum era vremea, era mereu mulțumit. Și acum într-o zi a venit la biserică, într-o duminică unde era ceață, unde ploua foarte dens, unde era o atmosferă în biserică de mulți dintre membrii deja i-a luat somnul din cauza vremii de afară. Și doi care stăteau mai în față se coteau unul pe altul și o să zică și ziceau unul altul: oare acum pentru ce v-a mai mulțumit păstorul? Afară vremea mohorâtă, în biserică frații de aproape că dorm, oare ce motiv de mulțumire va mai afla? Și Alexander White, cum obișnuia el, s-a dus, a uitat pe geam, s-a uitat la biserică și a zis: fraților și surorilor, mulțumesc Domnului că nu în toate zilele e la fel. Găsim noi motive de mulțumire. Trebuie să găsim motive de mulțumire. Mulțumim Domnului că nu toate zilele sunt la fel. Dacă ar fi toate zilele la fel, ar fi monotonie, nu? Nici măcar în Arizona nu-i totdeauna la fel. Odată plouă, mai rar. Apoi e soare, apoi vin mansun, apoi vine... trece căldura asta mare, vine frigul. Acum vi frig. M-am uitat la mulți că deja se îmbracă gros. Trebuie să găsim motive de mulțumire. Mulțumirea, până la urmă, spune Apostolul Pavel Filipenilor, este o deprindere. M-am deprins. Adică m-am format, m-am educat, m-am autoeducat. Ca să fiu mulțumit în toate. Și în bogăție, și în sărăcie. Asta este o educație pe care noi ne-o formăm. Nu va veni Duhul Sfânt să pună peste noi această stare. Sunt lucruri la care noi, ca și creștini, trebuie să lucrăm. Sunt lucruri la care Dumnezeu lucrează. Dar unde lucrează Dumnezeu, nu avem noi ce să mai facem. Lucrează El. Dar unde trebuie să lucrăm noi, nu va lucra Dumnezeu. Trebuie să lucrăm noi. Iată, am citit textul acesta cu cei 10 leproși, pentru că atât pe Domnul, cât și pe mine m-a impresionat al 10-lea lepros. Să zicem ultimul de la coadă. Unul nebăgat în seamă.
Domnul Iisus îl descrie pe el ca fiind samaritean. Știți cine erau samaritenii? Din punct de vedere al evreilor, samaritenii erau ultimii oameni. Dacă se poate, neoameni. Oameni cu care nu-și permitea niciun evreu să stea la masă. Domnul Iisus pune întrebarea, unde sunt cei nouă? Nu s-a găsit decât, auzi cum îl descrie Iisus, străinul acesta. Știa bine Domnul Iisus ce considerau evreii, cum îi considerau pe samariteni. Acesta ultimul de la coadă, acest nebăgat în seamă, este mai manierat decât nouă evrei, care au beneficiat de aceeași vindecare, de aceleași ocazii, la fel ca al zecelea. Însă al zecelea, singurul care se întoarce să spună, mulțumesc frumos. Știți, de câte ori cumpărăm noi cadouri copiilor și le ducem cadouri, m-am uitat și la copiii mei, când le ducem cadouri împachetate așa frumos, ce fac ei? Despachetează pachetul și vor să stare curioși să vadă ce e înăuntru. Și după ce văd ce e înăuntru, rare ori se întâmplă să se uite și spre noi să spună, mulțumesc frumos. De multe ori trebuie să atenționez. Hei, îți place cadou? Da, da, tati, da, mulțumesc frumos. Cred că în asemenea copilărie spirituală suntem și noi. Când de multe ori ne uităm la mâinile lui Dumnezeu și nu la fața lui Dumnezeu. De multe ori căutăm doar mâinile lui Dumnezeu. Doamne, dă-mi, Doamne, fă-mi, Doamne, revarsă. Și prea puțin ne uităm la fața lui Dumnezeu. Inima, spune David, îmi zice din partea ta, caută fața mea și fața ta, Doamne, o caut. Acum, în mesajul scurt care o să-l am, timpul se duce și după ce se termină slujba, vă invit pe toți în clădirea alăturată să fim la părtășie împreună. Însă consider că e mai important sufletul să-l hrănim, pentru că sunt convins că trupul l-am hrănit de atâtea ori și cu atâtea bunătăți, încât uneori ajungem chiar și la boli. Colesterol, trigliceride și continuați. Mi-am intitulat mesajul Ocaziile care le-au pierdut cei nouă. Ce ocazii au pierdut cei nouă? Și al zecelea a știut să fructifice ocazie. Prima ocazie este ocazia de a se apropia de Domnul Iisus. Uitați ce spune textul acesta. Pe când intrau într-un sat, Iisus l-au întâmpinat zece leproși. Dar nu la întâmplare este scrisă următoarea propoziție. Ei stăteau departe. Nu erau aproape de Domnul Iisus, pentru că leproșii nici nu aveau voie să se apropie de oameni sănătoși. Întotdeauna leproșii erau izolați de restul societății. N-aveau voie să intre în contact un lepros cu un sănătos. Dacă din sens invers venea un sănătos pe drumul pe care trecea un lepros, leprosul trebuia să sune cu un clopoțel și să strige tare, lepros, lepros. Și atunci omul sănătos care venea din sens invers trebuia să meargă pe alături, să nu se intersecteze, să nu se întâlnească, pentru că lepra era o boală transmisibilă. Și leproșii știau lucrul acesta, că nu se pot apropia de unul sănătos. Au auzit că trece Iisus și au strigat, Fiul lui David, ai milă de noi! Vindecă-ne, te rog, de lepra asta! Ei stăteau departe. Domnul Iisus le-a zis doar atât, duceți-vă și arătați-vă preoților. Știți de ce? Pentru că preotul în Ierusalim, în Israel, ținea nu numai loc de preot, era și loc de medic. Ținea și loc de medic. Dacă preotul te declara că ești vindecat, erai vindecat. Dacă aveai orice problemă, trebuia să te duci la preot. Dacă simțeai că soția ta te înșală și ești un bărbat gelos sau soția, știu eu, nu e sinceră, nu e honest cu tine, puteai să mergi la preot și preotul îi dădeau într-un vas, erau niște ingrediente făcute, le dădea femeii să le bea și dacă acea băutură pe care o bea femeia spunea ea în fața preotului și a lui Dumnezeu, nu-s vinovată, nu mi-am înșelat soțul, n-am flirtat cu nimeni, n-am făcut păcate. După ce bea acel conținut, dacă ea spunea adevărul, nu se întâmpla nimic.
Dar dacă se întâmpla ca ea să mintă în fața preotului și a lui Dumnezeu, Biblia spune că urma moartea. Se îmbolnăvea. Duceți-vă și arătați-vă preoților. Și pe când se duceau ei, înainte să ajungă la preoți, s-au văzut că toți s-au vindecat. Și al zecelea, ultimul de acolo, pe care nu da nimeni doi bani, boala i-a făcut doar să fie împreună. Pentru că cei sănătoși nu puteau sta împreună. Dar cei bolnavi se uneau, că boala, necazurile ne unesc. Dar luxul și confortul ne despart, ne fac separați. Câte vreme erau bolnavi, erau împreună, după ce s-au făcut sănătoși. Observați că cei nouă evrei nu mai coalizează, nu mai socializează cu al zecelea samaritian, ci se bucură că scapă de el, se duce ăsta. Numai că ăsta știe unde să se ducă. A venit până în fața lui Iisus. I s-a închinat zicând următoarele cuvinte. Doamne, m-am întors înapoi să spun, mulțumesc frumos că m-ai vindecat. Un gest care l-a impresionat atât de profund pe Domnul Iisus. Dar ceilalți nouă, unde-s? Unde sunt cei nouă? Prima ocazie, ocazia de a se apropia de Domnul. Ceilalți nouă nu s-au mai apropiat de Domnul niciodată. Nu scrie în Biblie. Asta nu e o pildă. E o chestie reală care s-a întâmplat. Prima ocazie când te întorci să mulțumești lui Dumnezeu este ocazia că te poți apropia de Dumnezeu. Știți ce spune Biblia în cartea Iacov, ce scrie Apostolul Iacov în capitolul 4, versetul 8? Iată ce spune Apostolul Iacov. Apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de voi. Curățiți-vă mâinile păcătoșilor, curățiți-vă inima, oameni cu inima împărțită. Câtă vreme stau departe de Dumnezeu, câtă vreme nu mă apropii de Dumnezeu, mâinile-mi sunt murdare. Păcatele apasă asupra inimii și inima este împărțită. Ce înseamnă oameni cu inima împărțită? Adică oameni care nu sunt nici cu Dumnezeu, nici cu lumea. Ar vrea să fie și cu Dumnezeu, ar vrea să fie și cu lumea. Însă nu poți fi și cu lumea și cu Dumnezeu. Iisus a spus, nu poți să slujești și lui Mamona și lui Dumnezeu. Nu poți. Apropiați-vă de Dumnezeu. Leprosul acesta a avut această mare ocazie, venind să mulțumească Domnului, să se apropie de Dumnezeu. Vreau să te întreb în această seară, cât de aproape ești tu de Dumnezeu? Știți, Hristos a venit în lumea noastră să ne apropie de Dumnezeu. Creștinism nu înseamnă religie, înseamnă relație. Termenul latin de relegare are tocmai această conotație de a ne relega de Dumnezeu. Care este părtășia ta cu Dumnezeu? Cât de aproape ești de Dumnezeu? Cât de mult îți dorești să te apropii de Dumnezeu, atât de mult Dumnezeu se apropie de tine. Dumnezeu nu se depărtează de noi. Noi ne depărtăm de Dumnezeu. Dacă vreți, Dumnezeu este acel punct fix pe care îl căuta Newton. Zicea Newton, dați-mi un punct fix în univers și voi răsturna lumea. Dumnezeu e acel punct fix în univers. El nu se depărtează de noi. Noi ne depărtăm de El. Vedeți, microfonul acesta este un punct fix. El nu mișcă. Eu mă pot depărta de el pentru că-s mobil, mișc. Sau mă pot apropia de el. În aceeași manieră, creștinul se poate depărta de Dumnezeu dacă are inima împărțită sau se poate apropia de Dumnezeu dacă decide asta. Al zecelea nu se lasă influențat de mulțimi. Nu contează ce zic toți evrei despre mine, samaritianul. Eu am o singură dorință, să mă apropiu de Dumnezeu. Și a venit, s-a apropiat de Domnul Iisus. Și într-un mod reverențios, cu bun simț, elegant, s-a plecat, s-a închinat înaintea Lui.
spunându-i următoarele cuvinte. Mulțumesc frumos! Dragul meu, aș vrea în această seară să-ți propui să te apropii mai mult de Dumnezeu. Cum să mă apropii de Dumnezeu mai mult? Că nu-L văd pe Dumnezeu. Dumnezeu este Spirit, este în Univers. Cum să mă apropii eu de Dumnezeu? Păi vă dau câteva exemple din Biblie. Iată un exemplu, este în cartea Daniel. Au ajuns tinerii aceștia, Șadrac, Meșac și Abednego, prietenii aceștia lui Daniel și inclusiv Daniel, patru tineri, au ajuns în Babilon, departe de tărâmul sfânt, departe de părinți. Dar îmi place așa de mult în capitolul 1, în capitolul 2, în capitolul 3 și în toate capitolele. La început, știți de ce au biruit ei cuptorul aprins? Știți de ce leii nu l-au mâncat pe Daniel? Pentru că ei au făcut niște hotărâri, chiar la începutul cărții Daniel scrie așa, că tinerii aceștia s-au hotărât. Ce s-au hotărât ei? S-au hotărât să se apropie de Dumnezeu. Și au zis, cum să arătăm noi lui Dumnezeu că vrem să ne apropiem de El? În primul rând, nu ne spurcăm cu mâncările alese ale împăratului. Vrem să avem un post. Vrem să ne apropiem de Dumnezeu în mod diferit. Și dorința asta lor de apropiere de Dumnezeu a făcut din ei tineri invincibili care au schimbat un imperiu. Patru oameni pot să schimbe o țară. Dacă acești oameni se apropie de Dumnezeu, un singur om poate să țină să schimbe o țară dacă se apropie de Dumnezeu. Cu Dumnezeu faci lucruri mari. Bine a spus Luther când a trebuit să meargă la Worms să prezinte cele 95 de teze pe care el le-a sustras din cartea Romani. Deși prietenii lui îl descurajau și îi spune, știi ce s-a întâmplat cu Jan Hus? Știi ce s-a întâmplat cu Savonarola? Știi ce s-a întâmplat cu alții înaintea ta? Nu te duce la Worms, papa va pune soldații, te vor elimina. Însă auziți ce răspunde Luther. Indiferent, zice, câți ar fi împotriva mea, eu cu Dumnezeu formez majoritatea, iar ei sunt minoritatea. Pentru că asta face un om care își propune să se apropie de Dumnezeu. Cu Dumnezeul meu, spune David, sar peste un zid întărit. Indiferent cât e înalt zidul. Dacă mă apropii de Dumnezeu, împreună cu Dumnezeu în parteneriat, sunt biruitor. O a doua ocazie care a avut-o acest al zecelea, întorcându-se să mulțumească lui Dumnezeu, are ocazia să-L slăvească pe Dumnezeu. Dragii mei, Dumnezeu nu primește slavă de la oricine. Nu oricine poate să cânte cântările Sionului ca să le primească Dumnezeu. Nu oricine poate să facă lucrarea lui Dumnezeu ca să o primească Dumnezeu. Dar omul acesta s-a întors și a avut o ocazie care nu au cei nouă, ocazia de a-L slăvi pe Dumnezeu. Dumnezeu locuiește în slavă. Se manifestă prin slavă. Oriunde e prezent Dumnezeu, este prezentă și slava lui Dumnezeu. Și mă rog în această seară, ca să se deschidă ochii noștri, să vedem fiecare slava lui Dumnezeu din locul acesta. Și oamenii lui Dumnezeu sunt chemați să dea slavă lui Dumnezeu. În Psalmul 29, versetul 9, spune în felul următor, Domnul face pe cerboaice să nască, El despoaie pădurile, în locașul Lui totul strigă slavă. Locul acesta este un loc în care noi cei care am fost cândva cuprinși de lepra păcatului, am fost curățiți la cuvântul Domnului și avem un singur scop pentru care venim aici, să dăm slavă lui Dumnezeu. El merită toată slava. Merită toată cinstea. Nu cine trece pe aici își asumă vreo slavă, ci toată slava este a lui Dumnezeu. Irod, în timp ce vorbea poporului, glasul din popor a răsunat, glas de Dumnezeu, nu de om. Și scrie Biblia, fiindcă n-a dat slavă lui Dumnezeu, a murit, mâncat de vierm. Nimeni n-are voie să fure slava lui Dumnezeu. Singurul care merită toată slava în univers este Dumnezeu. De aceea al zecelea, samaritianul acesta, ultimul de la coadă, a înțeles că nu preoții merită slavă,
că nu omul muritor merită slavă, ci s-a întors la Cel ce le-a făcut bine, la Cel ce l-a vindecat. Și acela este Iisus Hristos, Domnul și Dumnezeul nostru. El merită toată slava. Și o ultimă ocazie și cu această închei, cea mai mare și mai nobilă fericire pe care un om poate să o aibă este mântuirea. Ocazia de a se mântui. S-a întors pentru un singur lucru să mulțumească. Dar a lovit trei puncte importante. Și anume, apropierea de Dumnezeu, slava dată lui Dumnezeu și lucru cel mai esențial pentru orice trecător pe pământ. Că la urma urmei suntem pasageri pe pământ. Am venit doar pentru o vreme. Nu știm niciunul cât vom sta. Dar lucru cel mai esențial în trecerea grăbită în lumea către veci. Oprește-te măcar o clipă, spune Ionid, și vezi pe unde treci. Oprește-te din când în când lângă un mormânt și o cruce și adu-ți aminte că într-o zi acolo te vor duce. Însă există mai departe, dincolo de mormânt. Moartea, cum am spus altădată, nu este un punct, ea este o virgulă care desparte viața terestră de viața eternă. Ce urmează dincolo? Domnul Iisus se uită la samariteanul acesta, pe care evreii îl desconsiderau. Îl vedeau un irecuperabil și îi spune, în auzul ucenicilor care erau evrei, scoală-te și pleacă. Credința ta te-a mântuit. La ce folos să-ți dea Dumnezeu să te vindece de lepră, de cancer, să te vindece de toate și să mai trăiești încă 10 ani, încă 20 de ani, încă 50 de ani și să mor nemântuit? La ce folos? La ce folos că cei nouă au fost vindecați de lepră și s-au dus să se mai bucure de viață cât? A putut să moară samariteanul în orice clipă, pentru că el era mântuit. Știi ce mult contează mântuirea? Nu la întâmplare, apostolul Petru a strigat din toți plămânii și din toată gura, mântuiți-vă din neamul acesta ticălos, stricat, pornit la rău. Și ei străpunși de cuvântul Domnului au zis, ce să facem? Nu la întâmplare a strigat temnicerul din Filip, domnilor, ce să fac? Vreau și eu să fiu mântuit. Și același răspuns de viacuri, care nu poate fi schimbat și nici anulat, crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Crede în Domnul Iisus. Acestea sunt ocaziile pe care cei nouă le-au pierdut. Dar le-a câștigat al zecelea pentru că a știut să facă acest gest nobil. Să spună, thank you very much. Mulțumesc, Doamne, că m-ai vindecat. Mulțumesc foarte mult. Înțelege-mă că atunci când nu mulțumești lui Dumnezeu, pierzi ocazia să te apropii de Dumnezeu. Pierzi ocazia să-L slăvești pe Dumnezeu. Un om care nu-i mulțumit, nici nu-L poate slăvi pe Dumnezeu. Nici nu poate să se roage. Și cel mai tragic, că pierzi ocazia să te mântuiești. Dumnezeu vrea mântuirea tuturor. Însă nu toți își doresc mântuirea. Asta nu-i problema lui Dumnezeu, ci e problema lor. Augustin spunea, omul care nu va fi duhovnicesc până și în trup, el va fi firesc până și în suflet. Mă rog în această seară să ne întoarcem cu inimile pline de mulțumire și să-i spunem, Doamne, îți mulțumim frumos. Ne-ai făcut atâta bine și poate am uitat să ne întoarcem să-ți mulțumim. Bine spunea aici fratele Cornel. Când e vorba de rugăciunea de cauze, nu se mai termină. Nu-i singura, problema aici. La fel în toate bisericile pe unde am fost. Când ne rugăm pentru cauze, biserica explodează în rugăciuni și parcă nu se mai termină. Dar când e vorba de rugăciunea de mulțumire, într-un minut jumate, dacă e un minut jumate, am terminat. Aș vrea în această seară să mai facem o rugăciune la încheiere și să-i cerem Domnului să ne ierte că nu i-am mulțumit.
Doamne, îți mulțumim că ne-ai vindecat, dar nu vindecarea este prioritate, ci prioritate pentru noi ești Tu, Doamne. Asta a demonstrat-o samaritianul, că prioritate nu era să fie vindecat de lepră, ci prioritate era să fie în prezența celui ce i-a făcut bine și nu-l va uita, în prezența lui Iisus. De asta l-a făcut să se întoarcă. Ceilalți s-au dus la preot, s-au dus la treburile lor, dar pe acesta îl mai interesează persoana Iisus. Chiar dacă Iisus este evreu, s-a simțit bine în prezența acestui evreu și s-a întors să-L slăvească pe Dumnezeu. Aș vrea să mă opresc aici. Aș vrea să ne ridicăm înaintea Domnului și împreună să mulțumim lui Dumnezeu pentru această seară. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste zile care ni le-a dat în anii noștri. Pentru unii 50, pentru alții 60, pentru alții 70, nu mai știu fiecare, dar în fiecare zi Dumnezeu a fost cu noi. Poate nu i-am mulțumit în fiecare zi. Au fost zile mohorâte, au fost zile triste, când am și uitat să-i mulțumim lui Dumnezeu. Dar haideți să o facem în această seară, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile.